Salutare oameni și bine v-am regăsit la un nou video. Da, știu că n-am mai făcut super mult timp, dar problema e că m-am lăsat videouri. Mai aici din cauza pentru că am mai fost apucat și cu școala. Da, am venit vacanța, am trecut și eu a 5-a. Mă bucur chiar super mult. Nu știu ce stă asta așa, dar gata, uite, am reparat. Nu știu cum mai de aici Roblox. Mamă, de cum m-am jucat, mi-am făcut și un cont. Ca să știți, de fapt nu pot să mai Roblox. Nu știu, m-am cam plictisit. M-am cam jucat și un pic aici, ca să mă amestesc. Celelalte jocuri nu știu. Mai găsesc între timp, dar ideea este că vreau să mă rea pe YouTube. Cu ajutorul vostru să reușesc. Ideea acum aici trebuie să scoți dita mai racheta și de ca să văd la fizică sau la mare. Ok. Am mai văzut și să lăsați un coment acolo dacă mai vreți să mai fac. Nu uitați fiecare like și comentariu, orice dați acolo și chiar dacă dați pe clopoțel pentru că trebuie să dați, dacă vreți nu vă oblig, ca să vă apară notificat când postez. Dacă mai că și YouTube-ul ăsta nu mai apare, dar a fost pensat să vă abonați. Asta e că au rezultat. Asta aici și 120, nu știu ce procent. Dacă vă întrebați de ce am voce așa răgușită, ideea e că am să fac foarte bine. Hai să zburăm și noi cu racheta noastră frumușită. 10, 9, Așa. 7, Să mut asta acum mai. 5, 4, 3, 2, Mă întorc și pe calculator. Joculeț. Ok, 974, bă, nu e rău. Hai să și comora statice, că de ce nu? O să mai postez o muzică, dacă o muzică o să o postez. Să știți că o să fie cam ceva despre vară. Și da, ce să spun, ați luat vacanță unii dintre voi? Hai că glumesc, toți ați luat vacanță, nu? Scrieți în comentarii dacă da. Așa, ia să vedem câți bănuți. Dă bănuți. Nu i-a dat niciun bănuț. Mă duc să-mi iau o rachetă. Trebuie mai trebuie să-mi chem racheta. O să încerc să postez așa mai repede. Bine, pe lângă că e și vacanța, deci cu siguranță să fac și vloguri. Dar vlogurile o să fie mai rar. Și dacă o să fie vloguri, o să fie mai acolo prin curtea mea sau prin stradă cu prietenii mei. Ceea ce contează e că o să facem multe vloguri și când o să le prind, o să le prind. Dar mai o să postez foarte mult Roblox. Așa. Deci poate o parte de un minut și să e pic asta.
cea mai simțim ca să mergem mai bine. Nu pot să-mi iau alt de ăsta, pentru că următorul costă 1000 și nu prea făceam așa ceva. Adică nu prea făceam adică mai bine dădeam sau mai bine sau să dau bani pe să scrieți. O să fac un mini vlog cu cea mea Sofie și ultimul silvestre de băiat și e foarte frumos. Vi-l arăt mâine, dacă o să prind așa un pic mai pe seară, pentru că cam pe atunci vin eu. Bine, cam pe atunci tot să fac eu live, pentru că în rest sunt pe stradă cu copiii, fotbalul mă termină. În fine, eu să are același de ăsta ca mine, what the fuck. Să-i pe că-i scrie ce faci. Hai mă, dată. Așa, gata. Și mă joc când dansez. Hai că glumesc. Sau mă joc cu pisicuța mea, bau un pic de cântec pe aici. Cine era? Dacă vă întrebați de locul meu, bine, nu o să vă pun așa întrebare de locul, doar o să vă spun să scrieți, bine, nu oraș, să scrieți și voi locuiți, unde credeți că locuiesc, în Bulgaria sau în România, scrieți acolo, să văd dacă ghiciți. Oricum, nu e fel de concurs așa, vreau să vă pun o întrebare. Unde locuiesc eu și cu Silvestre? Vreau că poate să fie video, că nu să fie foarte lung, mai mult am stat de vorbă în loc să mă joc. Dar ideea e să cât mai repede pot eu, pentru că am cam pierdut noțiunea timpului și de la ultimul meu videoclip, hai să mai las YouTube un pic, pentru că m-a cam plictisit de YouTube și nu prea mai chef. În principal am stat pe afară cu copiii, m-am jucat, iar azi o să vă, dacă o să vă placă, o să pun un fel de poză să vedeți și voi. Da. Treaba e că facem multe nebunii pe stradă. Să spuneți în comentarii dacă vă place cum cânt. Așa, atât așa cum ai să de 600, mai bine. 10, 9, Așa. 8, 7, Acum stăm și așteptăm. Mă duc în sus cu racheta mea cea nouă. Mă, ce sar șmecherare. Uitați luna, stai. Uitați luna acolo.
Ceva parcurs. Nu prea l-am cu parcurul. $2000 și ceva. Bă, mi-a dat ceva bănuți. Bă, nu prea am jucat, dar e că nu prea am jucat aici la parcurul ăsta pe insulă. Bă, pentru că n-am prins să joc la aici. Mamă, sper să vedeți ce stau eu cu parcurul ăsta nemernic. Opa! Am zis eu că fac videoclipul de 10 minute, dar să nimeresc și mai bine, mai mult de 10 minute. Hop! Hai mă, dar... Ce să fac cu șmecherie? Așa... Bea... Mamă, ce rasoiam. În fine, cam pe aici o să se oprească videoclipul. Să dați un like, un subscribe și pe clopoțel, pentru că mă ajută foarte mult să vă arăt cât de bine joc eu Roblox. Bine, cam pe aici a fost videoclipul.